Emoțiile pe înțelesul copiilor. Un ghid pentru a-l învăța pe copilul tău despre emoții. Partea a doua. Ieri ți-am prezentat primul pas. Urmează pasul 2. Exemplifică fiecare emoție. Iată ce îi poți spune copilului. Fericirea este atunci când te simți foarte bine și zâmbești. Poți fi fericit când te joci cu prietenii sau când primești un cadou. Tristețea este atunci când te simți supărat și îți vine să plângi. Dacă pierzi o jucărie sau dacă un prieten nu vrea să se joace cu tine. Furia apare când ești foarte supărat și îți vine să țipi sau să lovești. Poate apărea când cineva ți ia jucăria preferată sau dacă un alt copil te lovește. Frica este atunci când te simți speriat sau în pericol. Poate apărea când te întâlnești cu un câine mare care latră sau când ești într-o cameră întunecată. Surpriza este atunci când se întâmplă ceva la care nu te gândeai. Poate fi ceva plăcut sau neplăcut. Ai primit un cadou de la cineva sau părinții au organizat o petrecere pentru tine. Dezgustul apare atunci când mănânci ceva care are un gust foarte rău sau când miroși un gunoi, iar atunci simți că îți vine să vomiți. Rușinea poate apărea dacă ai făcut ceva greșit și te simți rău pentru asta. Invidia apare atunci când vrei ceva ce are altcineva și te face să te simți rău că tu nu ai la fel. Entuziasmul este când te simți foarte fericit, încântat despre ceva care urmează să se întâmple. Calmul este starea de liniște pe care o simți. Este momentul când te simți relaxat și fără griji. Pentru pașii următori te invit să urmărești materialele viitoare. Dacă ți-a plăcut acest material, apasă pe inimioară. Salvează postarea pentru a-l putea viziona atunci când dorești. Mulțumesc!